Domnule viceamiral, personalul Colegiului Național Militar Alexandru Iancuza este gata pentru începerea festivității de deschidere a anului școlar 2024-2025. Sunt comandantul Colegiului, comandor Abagiu. Învăț carte. Să-mi oțelesc brațul și inima. Spre a sluji cu destoinicie patria și armata României. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Colegiul pe loc, repaus. Onorate cadre militare, distinși domn profesori, dragi elevi, iubiți părinți, onorată asistență, astăzi este o zi foarte specială pentru mine și pentru colegii mei. Astăzi începem cariera militară în care descoperim o lume nouă, plină de provocări, dar cu multe speranțe. De când eram mic, mi-au plăcut paradele militare și defilările reprezentate de Armata Română, fapt pentru care am ales Colegiul Național Militar Alexandru Iancuza Constanța. De asemenea, acest colegiu mi-a creat un drum către cariera profesională dorită. Acum, la început de drum, vă promitem că nu vă vom înșela așteptările și că veți fi mândri de realizările noastre, chiar dacă despărțirea de casă și de voi va fi greu de suportat. A fi elev militar într-un colegiu național este o adevărată provocare pentru niște tineri adolescenți de 14 sau 15 ani. Ținta noastră este aceea de a ne pregăti temeinic, de a deveni din ce în ce mai buni în fiecare zi și de a deveni camarazi. Spiritul de echipă este foarte important pentru o carieră militară de succes. Sunt sigur că peste ani vom fi pregătiți să urmăm academiile militare care să ne desăvârșească pregătirea. Sunt aici cadrele militare, cele didactice și întreg colectivul, unde ne susține pe noi să fim pregătiți pentru a sluji cu destoinicie patria și armata română. Dragi cadre militare, sperăm că, prin voința noastră și ajutorul dumneavoastră, să putem ajunge la cariera profesională dorită. Matei, vă rog să permiteți să iau cuvântul. Astăzi am onoarea de a vorbi despre o temă care ne unește pe toți, cariera militară. Alegerea de a urma acest drum nu este una ușoară. Este o decizie care vine atât cu responsabilități, cât și cu sacrificii. În această instituție am învățat că dificultățile sunt parte integrantă a procesului nostru de formare la nivel militar, dar și în evoluția de la copilul inocent la omul matur, gata să ia decizii importante. Pe parcursul anilor, alături de colegii mei, am avut parte de momente de îndoială, de zile în care ne-am simțit copleșiți. Însă toate acestea au reprezentat pietre de temelie în construirea caracterului nostru. A fost un drum sinuos, marcat de încercări, dar și de realizări deosebite, care ne-au adus împreună și ne-au învățat ce înseamnă responsabilitatea, loialitatea și camaraderia, puterea unei echipe de neegalat. Cariera militară mi-a oferit de asemenea momente de creștere personală, care m-au transformat într-o persoană mai puternică și mai ambițioasă, învățând că cele mai importante calități ale unui elev militar sunt determinarea, perseverența, încrederea și verticalitatea. Așa cum spunea și Nelson Mandela, citez, secretul reușitelor în viață nu este să nu cazi, ci de câte ori te poți ridica, am încheiat citatul. Vreau să mulțumesc în numele colegilor mei, cadrelor militare și profesorale, părinților și tuturor celor implicați în evoluția noastră pentru îndrumarea și susținerea pe parcursul acestor ani. În final, vreau să transmit tuturor elevilor câteva sfaturi. Fiți deschiși la noi experiențe, stabiliți-vă obiective clare și continuați să luptați pentru a le atinge. Cereți ajutor când simțiți nevoia și, cel mai important, agățați-vă de visurile voastre, deoarece acestea reprezintă motivația și puterea. Promovați în continuare valorile colegiului, știință, curaj, credință.